Bună ziua frumoși mei tauri, bine ați venit dragii mei, astăzi facem etalarea bonus pentru luna februarie, valabilă pentru toți cei care aveți soare, lună, ascendent sau Venus în taur. Începem cu primele 3 mesaje, să vedem care sunt ele, ce trebuie să mai aflați pentru această jumătate de lună, să zicem. Primul mesaj, o călătorie, taurii călătoresc sau poate ar trebui, da? Nu neapărat să fie o călătorie fizică, poate fi o călătorie mentală, o călătorie spirituală, habar n-am. O nouă, un aer nou, așa să zicem, da? Adevăr aici, ok, și a simți. Introspecție, totul se referă la o călătorie interioară. Dragă Taur, ești sfătuit într-un fel sau altul, aceste mesaje vin către tine cu nuanța sau esența călătoriei interioare într-un mod foarte sincer, adică să fii foarte, foarte, foarte sincer cu tine în legătură cu ceva anume din viața ta. Că e vorba despre o relație sau despre o persoană sau despre un grup de persoane sau despre o anume situație, nu contează. Nu contează cu ce te confrunți, pe ce arie a vieții tale te confrunți cu ceva. Îndreaptă-te către tine, fă această călătorie interioară în a găsi adevărul, în a găsi răspunsul, încercând să simți. Intuiția îmi vine să spun aici. Caută să te conectezi cu adevărul tău interior. Introspecția, aici avem o persoană care are această inimă, da? Și ca și cum inimioara mea, ce vrei? Ce vrea inima ta? Să trăiască, să simtă, să experimenteze. Întreabă pe ea, fă călătoria către inimă și fii foarte sincer cu tine. Nu contează aici, vorbim despre faptul că dacă tu e nevoie, dacă tu simți, de exemplu, pe o anume arie a vieții tale, dacă faci această călătorie interioară și simți că adevărul tău este unul greșit sau, mă rog, negativ, să zicem așa, pentru celălalt, nu e treaba ta. Tu îți dai voie să fii de acord, îți dai voie să simți propriul adevăr. Nu trebuie să faci pe plac nimănui. E despre tine. De-aia spun, întreabă-ți inima ce vrea cu adevărat. Întreabă-ți inima ce vrea să experimenteze cu adevărat. Nu e nevoie să mergi cu turma, da? Călătoria, viața noastră este propria călătorie pe acest pământ. Călătoria personală. Nu poți să călătorești lângă cine nu vrei, de exemplu, sau să călătorești ruta altuia în această viață. Tu trebuie să faci ceea ce inima ta își dorește cu adevărat să experimenteze. Doar așa vei fi pe calea ta, îmi vine aici un mesaj pentru altcineva. Foarte profund, dragi tauri. Dacă e vorba despre o călătorie fizică aici, pentru unii dintre voi, poate trebuie să faceți o călătorie fizică. În acea călătorie veți găsi adevărul, pentru că veți reuși să simțiți cu adevărat și să intrați într-un fel de coerență, îmi vine să spun, pentru că vei evalua tu sentimentele în acea călătorie și vei afla adevărul sau vei afla răspunsul în tine și vei ști ce să faci când te vei întoarce din acea călătorie, în cazul în care vorbim despre o călătorie fizică.
Pentru alții dintre voi, de ce nu? Poate aici avem un mare sfat care vi se spune: mergeți și faceți o călătorie din asta spirituală în care să reușiți să vă conectați cât mai mult cu voi înșivă, cu sufletul vostru. Poate fi și asta. Poate plecați în India, de ce nu? Hai să vedem. Alte mesaje pentru voi. Cinciul de bâte. Cinciul de bâte este cartea tensiunilor, să zicem așa. Acest card vine cu următorul mesaj. O comuniune bună permite fiecarei persoane să aibă un cuvânt de spus. Cinciul de bâte este cartea tensiunilor și a provocărilor sau a contrazicerilor între noi, a competiției, da? Aici e vorba despre asta. Dacă ești într-o comunitate de persoane cu care nu te înțelegi sau care sunteți în contradictoriu pur și simplu, unul are o părere, celălalt are o altă părere, aici este vorba despre a permite ca fiecare dintre voi să-și dea cu părerea. Nu trebuie neapărat să fim de acord cu cinciul de bâte, dar este vorba de a accepta că și alții au dreptul să aibă o părere diferită de a noastră. Da? Sau ceilalți trebuie să accepte că și noi putem avea dreptul să avem o părere diferită de a lor. Avem regina de monede. Care spune așa: nu este nevoie să te sacrifici, poți avea totul. Regina de monede știm că aici noi o numim mama răniților. Da? Este persoana care face sacrificii pe toate planurile, este o persoană generoasă care preferă să se lase pe ea de foarte multe ori, își ignoră nevoile ei ca să fie bine pentru ceilalți. Și aici se spune că nu e nevoie să te sacrifici. Tu poți avea totul. O persoană generoasă nu va avea niciodată lipsuri. O persoană nutritivă va fi nutrită sau alimentată întotdeauna de ceilalți. Ai o bogăție interioară, tu, dragă Taur, de care probabil nu ești conștient și probabil ai foarte multe temeri că dacă nu dai, dacă nu oferi, pentru că de-aia vorbim de mama răniților, nu vei primi și nu e așa. Când dăm cu sinceritate și cu plăcere, vom primi. E imposibil să nu primești. Dar nu în detrimentul tău. Deci aici vorbim despre nu trebuie să faci sacrificii, să te omori ca să dai altuia. Nu. Aici e ca și cum începe cu tine. Oferă ție, în primul rând, regina de monede, pe parte pozitivă, este o persoană independentă. Independentă pe toate planurile, inclusiv financiar. În momentul în care ajung să fiu independent din cap până în picioare, în viața mea, nu am conștiința și sunt realist, pentru că de-aia vorbim despre monede, sunt realistă ca persoană și știu că cine vrea să pluseze în viața mea trebuie să fie la nivelul meu, adică la fel de realist și la fel de independent. Nici eu nu mă sacrific, nici nu cer sacrificiu celuilalt. Da. Dacă vorbim aici despre această comuniune sau comunitate despre care vorbeam mai devreme, cu cinciul de bâte, în care fiecare dintre noi trebuie să ne dăm voie să îl lăsăm pe celălalt să-și exprime, să spună cuvântul într-un fel sau altul, și tu faci sacrificiu și îl lași doar pe celălalt să-și spună cuvântul și tu nu o faci, aici avem o problemă. Atenție mare, da? Călătoria interioară. Și vezi care e treaba pe planul ăsta, pe partea asta.
Avem cavalerul de monede și spune așa: încet, dar sigur vei ajunge departe. Ia lucrurile cu calm. Tu ești foarte bun, dragă Taur, să faci lucrurile încet, dar sigur. Poate în momentul de față unii dintre voi aveți probleme, tensiuni în viața voastră, dar dacă ajungi la acel adevăr interior pe care poate tu îl simți de mult și poate ajungi acum, faci călătoria asta interioară despre care vorbeam mai devreme, faci introspecția și ajungi la concluzia în această perioadă, în a doua jumătate a lunii februarie, că nu mai ai de ce să trăiești în tensiune sau să stai să te contrazici sau să faci sacrificiu, să lași capul în jos, fără să-ți pui cuvântul, e momentul să vorbești. Și aici este încet, încet. Fă-o încet, încet, nu trebuie să ieși și să dai din casă tot. Pur și simplu, încet, încet vei ajunge acolo unde îți dorești, îmi vine mie să spun. Unde? La acel mare adevăr al inimii tale. La capătul cărților avem 10 de cupe. 10 de cupe este cartea armoniei, cartea fericirii sau cartea energia pe care toți ne dorim în viața noastră. Să avem parte doar de lucruri frumoase și de o familie sănătoasă, fericită și așa mai departe. Mesajul cu care vine această carte este următorul. Uneori chiar există curcubeie și zâmbete. Poate că în ultima perioadă ai fost mai trist. În ultima perioadă nu ți-a mers foarte bine. Sau, nu neapărat în ultima perioadă, ai avut o perioadă anume în viața ta care te-a desumflat așa, te-a dezamăgit, ți-a ridicat multe contradicții în tine, au fost lucruri pentru care poate a trebuit să te zbați. Cinciul de bâte este o carte de competiție, da. Dar aici e ca și cum ți se spune că trebuie să crezi că există și un alt plan, planul emoțional, planul dorinței, la care probabil aici e ca și cum eu simt să transmit că nu se ajunge la un 10 de cupe într-o stare de tensiune. De-aia e nevoie să faci o călătorie interioară. Nu poți să ajungi la un 10 de cupe, la fericirea supremă pe care ne dorim cu toții, dacă nu credem în ea. Dacă nu încercăm. Aici e socializare, îmi vine să zic. Avem persoane pe plajă, copii care se joacă aici, adulți care stau, se relaxează, da? E un ambient plăcut. Poate n-ai mai socializat în ultima perioadă. Poate asta trebuie să cauți. Zâmbete și curcubeie. Un pic de relaxare. Eu știu, acum e iarnă, nu avem cum să mergem la plajă, dar nu, dar poate stați, cine știe, prin Hawaii și uite, la voi e vara acum probabil. Da. Hai să vedem. Sau poate stați în Canaria azi, că aici e cald tot timpul anului, nu contează în Canaria. E frumos. Bun, hai să vedem alte mesaje de la Îngerii Iubirii. Ce vor să vă mai transmită? Merită să aștepți. Merită să aștepți. Poate e vorba de a aștepta un moment anume în viața ta. Compromis avem pentru unii dintre voi. Ok, frumos. Și încredere. Dragii mei, compromis și încredere sunt mână-mână, pentru mine cel puțin, din punctul meu de vedere. Și e ca și cum dacă tu îți dorești ca relația, dacă ai o relație, dacă tu îți dorești ca relația ta să aibă baze și să
ajungă din nou pe energie de fuziune, e nevoie de încredere. Încredere în tine, în primul rând, nu de sacrificiu, nu uita. Nu trebuie să te sacrifici pentru celălalt, ci trebuie să știi cum să faci lucrurile încet, încet, dar bine. Și vei putea, vei ajunge. Trebuie să crezi în tine, vine să zic. Așteaptă momentul potrivit în care inima ta îți va spune adevărul, în care inima ta, când face acea călătorie interioară despre care vorbeam la început, când inima ta îți va spune care-i drumul, care-i călătoria, care-i calea. Flirt, avem nevoie de sare și piper, trebuie să învățați din nou să... E ca și cum să te pui în evidență, îmi vine să zic, pentru partenerul de viață. Incită-l într-un fel sau altul, sau incit-o, caută să te dorească din nou, caută să te admire din nou. Pentru cei singuri, poate aveți pe cineva cu care nu neapărat e o relație strânsă, dar este o persoană în care tu ai încredere, este o persoană care tu vezi că este dispusă să se compromită, dar în momentul de față este doar la nivel de, nu știu dacă doar flirt, de cucerire. Hai să numim că sunteți în perioada de cucerire. Doar v-ați cunoscut acum, nu știu, câteva luni sau abia acum vă veți cunoaște și ni se spune că merită să așteptați sau merită să... Vine să zic să continuați relația asta, nu să stați degeaba, adică aici nu e vorba de a sta degeaba și a aștepta, nu. Merită. Ca și cum această persoană merită. Hai să vedem alte mesaje pentru voi. Acest mesaj cu merită așteptarea spune că sincronicitățile divine acționează în viața ta amoroasă, așadar toate puzzle-ul se așează, dragii mei, în viața voastră, a celor singuri, da? La voi mă refer. Trebuie doar să crezi și tu. Vrăjitoarea, wow, mai mereu văd mesajul ăsta, nu știu de ce vrea să iasă, îmi vine să-l scot din setul ăsta de cărți. Magie și blesteme aici avem pentru unii dintre voi. Nu știu ce vrea să zic. Pe unul avem sarcină, sarcină și bogăție aici. Și avem calul, libertate și acțiune. Monezile, noroc și bani sau noroc la bani pentru unii dintre voi. Abundență, vorbim aici de abundență. Acum, dacă pentru unii dintre voi nu v-ați simțit, nu vă simțiți mulțumiți din punct de vedere nici emoțional, nici din punct de vedere financiar sau, mă rog, în viața ta sunt lucruri de care tu nu ești mulțumit și nu ai libertatea pe care ți-ai dorit-o, este pentru că nu ai acționat. Da? Dacă ți-ai dorit să ai nu știu ce la nivel, să ai abundență sau să strângi foarte mulți bani, să fii tu așa pe picioarele tale, da, să îți umpli punga ca un bun taur și nu ai reușit să o faci, poate fi din cauza lipsei acțiunii într-un fel către creativitate. Ca și cum tu poate că aveai idei sau poate aveai alte
um, aveai un plan, un obiectiv, dar din cauza fricilor, pentru că aici nu vorbim despre magie neagră, vezi, Doamne, te-a blestemat, nu știu cine, nu. Poate tu ai impresia că ești blestemat sau poate tu ai impresia, e frica aia imensă din noi înșine, care o simțim ca o gheară, uite aici, da, avem imaginea unei gheare asupra acestei persoane. Avem o persoană, aici sunt obscure aceste cărți, știu că nu se văd foarte bine, dar avem o persoană aici în genunchi ei, e îmbrăcată într-o mantie neagră și aici, din mantia asta, ies niște gheare, ca și cum frică, da? Poate fi. Sunt niște mâini și de aia spun că nu vorbim despre blesteme sau despre magie sau vezi, Doamne, mi s-au făcut vrăji, că eu n-am noroc niciodată. Nu e despre asta, e despre frica ta de a acționa, mai ales în momentul în care ți-ai dorit cu adevărat ceva, dacă n-ai acționat către acel obiectiv, normal că numim, aici se numește mala soarte sau numim, să zicem așa, zicem orice altceva în loc să ne asumăm noi responsabilitatea lipsei acestei acțiuni pe care trebuia să o facem, da. Cam asta este ideea. Foarte interesant. Tu ești liber să nu te lăsa, mie vine să spun așa, pentru cei cu sarcina, de exemplu, sau cu o anume vrei să creezi ceva anume, ai ceva în tine căreia vrei să-i dai naștere, da? Că nu e neapărat nevoie de să vorbim despre copii. Dacă vorbim despre copii și ți-e frică să faci copii, ești liber să alegi. Tu ești liber să alegi. Nu trebuie să stai în a face pe plac atenție, da? Pentru că aici e vorba despre regina de monede în contextul ăsta, în această etalare, care se lasă pe ea pentru a le face pe plac celorlalți. Dacă tu nu vrei copii, spui clar, ești liber să hotărăști. Nu te lăsa învăluit aici, da, magia, nu? Să nu te ia nimeni de cap, să te îmbărlige cumva, dacă tu cu adevărat nu vrei, de aia spune o călătorie interioară. Ce vrei tu? Ascultă-te. Dacă e doar un proiect pe care l-ai în tine și vrei să-i dai naștere acelui proiect, nu te lăsa acolo mâncat de acele temeri, nu. Fugi de ele, da? Calul, fugi. Hai să vedem. Nu poți să atingi un nivel de bogăție sau de soartă, nu soartă, noroc, dacă vrei, dacă trăiești în frică. E imposibil să ajungi să ai acel sac cu bani, dacă vrei, dacă trăiești în frică și nu creezi ceva ca să poți să ai acel sac cu bani. Libertatea de acțiune. Tu ești liber să trăiești în frici sau ești liber să acționezi. Faci cum crezi. Liberul arbitru. Din nou aici un alt mesaj pentru alții între voi. Poate sunteți plini de idei și nu faceți nimic și stați așa într-un job, de exemplu, în care ziceți, aoleo, sunt blestemat să rămân aici toată viața că n-am curaj să fac pasul, cu toate că eu am aici, zace în mine o mare bogăție de a crea, poate de ce nu mulți bani aici.
Nu, de a crea lucruri care să-mi aducă mulți bani, greșit ce am spus mai devreme. Ok, ia uite și la tine ca la berbec aceeași mesaj. Primul mesaj este spini. Fă-ți, împletește-ți coroana pe care o meriți. Ce crezi că meriți tu? Meriți să suferi sau meriți cu adevărat să strălucești într-un fel sau altul? Dacă tu meriți, dacă tu crezi că meriți să suferi, spinii sunt la îndemâna ta. Tu îți faci rău sau o poți face rău singur, spunând despre tine, asta mi-e soarta, sunt blestemat, habar n-am, ce spui tu? Întotdeauna este posibil să scriem, să rescriem povestea. Omoară acea poveste din capul tău, dacă vorbim aici despre a fi cel care trebuie să faci sacrificii întotdeauna, nu ești tu singurul care trebuie să facă sacrificii, poți să rescrii istoria și întoarcerea acasă. Fă-ți o programare cu tine însuți aici, ca și cum întoarce-te la tine. Tu ești casa ta. Dragă Taur, e despre tine. Toate mesajele au pornit cu călătoria interioară către a căuta drumul către inima ta. Ce vrea inima ta. Nu uita să fii sincer. Nu uita să fii sincer. E cel mai important mesaj, îmi vine să spun. Și avem la capătul cărților banchetul. Frânează ritmul și celebrează viața sau sărbătorește viața. Bucură-te de vine să zic aici de cum am zis, programare, fă-ți o programare cu tine însuți, bucură-te un pic de tine cu tine. Nu poți să zic altceva, totul e către tine. Nu știu de ce toate mesajele îți cer același lucru, ai nevoie. Tu ai nevoie să fii cu tine o perioadă. Ca să poți să-ți pui ordine în interiorul tău și să știi cu adevărat ce vrei, ce îți dorești. Fără să faci sacrificii. Cine vrea să fie lângă tine va fi, fără ca tu să trebuiască să te sacrifici. Sau să sacrifici o parte din tine. Nu mai am altceva foarte tare. Vă pup, ne vedem data viitoare. Ciao!